Dragii mei, bine v-am regăsit! Pentru că suntem în perioadă de post, m-am gândit că o rețetă pe bază de legume prinde numai bine. Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, vă salut! Eu sunt Iuliana, sper să vă placă rețetele pe care le găsiți aici, să vă abonați la canal și să apăsați și clopoțelul pentru notificări, pentru ca YouTube să vă anunțe atunci când postez o rețetă nouă. Rețeta pe care vă propun eu astăzi este o mâncare simplă de mazăre cu morcovi, iar la finalul videoclipului vă las și alte variante de mâncăruri tot pe bază de mazăre. Folosim pentru 4 porții cam 450 de grame de mazăre proaspătă, congelată sau din conservă. Eu o prefer întotdeauna pe cea congelată, o am mereu la îndemână și se comportă perfect. Ne mai trebuie 2 morcovi, o ceapă uscată, un ardei gras, sare, piper, cimbru uscat, o frunză de dafin, opțional o linguriță de boia de ardei afumată, dă un gust foarte bun, 50 de ml de ulei și 150 de ml de suc de roșii și tot opțional, dacă vă plac sosurile îngroșate, o lingură rasă de făină și puțină apă. Mărturisesc că eu nu obișnuiesc să îngroș sosul, dar de data asta, ca să vă arăt cum se face, am folosit făină pentru sos. Mod de preparare. Începem firește prin a tăia mărunt legumele. Ardeiul și ceapa le tocăm mărunt. Morcovul eu prefer să-l tai rondele pentru că îmi place cum se vede în farfurie. De aceea și aleg morcovi mai lungi și mai subțiri. Dar dacă preferați, puteți tăia și morcovii tot cu bulețe, la fel ca ceapa și ardeiul gras. Într-o tigaie încăpătoare punem uleiul la încins, apoi punem ceapa cu bulețele de ardei și rondelele de morcov. Le călim câteva minute împreună până când ceapa se înmoaie puțin și începe să devină sticloasă. Adăugăm boiaua de ardei și amestecăm continuu, pentru că aceasta se arde foarte ușor. Puteți să nu o folosiți, dar mie îmi place foarte mult aroma pe care o lasă boiaua de ardei afumată. Am pus mazărea congelată, nu e nevoie să o decongelăm înainte. Dacă folosim mazăre congelată, o punem exact așa cum este în pungă. Și foarte puțină apă, pentru că mazărea congelată își mai lasă și ea ceva lichid și să nu puneți prea mult de la început. Adăugăm puțin câte puțin, atât cât e nevoie. Am pus toate condimentele, sare, piper, cimbru uscat și frunza de dafin. Verificăm cam cât lichid avem în cratiță și dacă este nevoie, mai adăugăm puțină apă. Și lăsăm mazărea la fiert, din când în când mai amestecăm în ea. Când toate legumele sunt fierte, punem sucul de roșii. Și dacă vă plac sosurile îngroșate cu făină, atunci punem o lingură rasă de făină într-un castronel, adăugăm cam 2 linguri de apă și o desfacem cu furculița ca să nu se formeze cocoloașe. Turnăm și făina aceasta în cratiță și lăsăm să mai fiarbă încă 10 minute. Sosul se va îngroșa, mazărea e oricum delicioasă, la final merge de minune presărată și cu mărar și cu pătrunjel. Folosiți ce vă place sau dacă nu vă plac verdețurile, se poate și fără. Și cam în 40-45 de minute, mâncarea noastră de mazăre este gata de servit. Este delicioasă, ușor dulceagă, e un prânz sănătos, bun și ieftin. Așa cum v-am obișnuit, vă dau și alte variante ale acestei rețete. Putem să facem mâncare de mazăre cu cartofi în loc de morcovi. O putem face simplă și să o servim cu frigănele, adică cu pâine trecută prin ou bătut și prăjită. Sau, dacă nu țineți post, putem să facem mâncare de mazăre cu carne de porc sau cu carne de pui. Vă las link-uri către toate aceste rețete la descriere.
Dragii mei, sper că v-a plăcut rețeta de astăzi. Până la rețeta viitoare, eu vă spun la revedere și numai bine!